Băi, deci asta e o chestie total random. Să vedeți ce gând m-a străbătut pe mine după ce am mâncat o clătită. M-am pus, am făcut niște clătite, le-am prăjit acolo, le-am aruncat una peste alta. Cred că o să fac și eu o secvență. Hai că da! Hai că da! Să vedeți, după ce termin eu de mâncat clătita, iau lingura cu care am întins mierea, că am mâncat cu miere. Am gustat, mă, mâncate și când am luat lingura, de nu știu cum m-a străbătut pe mine gândul, bă, dar cum a descoperit omul mierea? Pentru că, cum știți foarte bine, omul din preistorie până acum a evoluat și încă evoluează în continuare și se va mai duce așa mult și bine până ne va pune capăt un virus de tot care o să distrugă toată omenirea. Bun, deci, mă bag la informare și vă țin la curent. Deci, înainte ca omul să apară și să culeagă toate roadele pământului, albinele deja existau pe pământ. Albinele zburau și culegeau nectarul florilor pentru producerea mierii cu ceva vreme înainte de a ajunge omul la ea. Sunt foarte multe fosile găsite în straturile Mezozoicului, perioadă caracterizată prin schimbarea și mișcarea plăcilor tectonice, formarea mărilor și a munților, iar în Europa, în Elveția, Germania și Croația, se găsesc astfel de fragmente pe continentul nostru. Albinele au trăit cu oamenii încă de când omul a apărut, astfel că s-au format legende, fabule, studii riguroase și credințe. La fel cum alte animale au fost atrase de mirea albinelor, așa a apărut și omul primitiv, fiind atras tot de către ea. Încă nu se știe cum a fost descoperită, însă cercetătorii tind să creadă că mierea a fost găsită într-un stup gol sau mierea a fost găsită într-un trunchi de copac, iar această curiozitate a substanței văscoase a stârnit curiozitatea omului. Civilizațiile antice nu au neglijat existența acestui substanțe, precum egiptenii ne surprind și în zilele de azi știința pe care ei au descoperit-o. La fel, în acea perioadă ei știau deja proprietățile mierii, nu doar cele nutritive. Se bucurau de altfel și de alte produse ale stupului, cum ar fi ceara, care în combinație cu mierea era folosită pentru etanșarea altor produse. Deci, răspunsul meu la întrebare, nu se știe cum a fost descoperită mierea, însă a existat de foarte mult timp pe acest pământ, încă de când omul a apărut, dar egiptenii ne surprind însă cu proprietățile mierii, nu doar cu gustul și cu proprietățile nutritive, ci și multe alte descoperiri. Cam asta a fost curiozitatea mea, sper că nu v-am reținut timpul degeaba, a fost mai mult un videoclip informativ, pentru că mi-a strânit această curiozitate. Sper că v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share, un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!